Și salutare tuturor, eu sunt Gamer Jacker, alături de Vlad, Full Banana, Adriel și Con. Salut! Astăzi începem o nouă serie și acea serie este de survival. Hai, băga mea. Telefonul. E băga mea. Așa. Scuzați, telefonul handicapat. Ok, și da. Fiecare are un Culoarea sa? o culoare care îl reprezintă. Da. Cei care trebuie să păstreze până la sfârșitul serii. Da. Eu mă duc după lemn. Eu mă duc. Care vrea să vină cu mine? Sau avem voie să facem echipe? Sau... Da, faceți ce vreți, numai să nu Vlad, vrei faceți să stai cu nebune. mine? Vlad, vrei să stai cu Băi, mine? Roberte, hai cu mine. Neli. Full banane. Full banane. Hai greu. Vină cu mine. Vină mă, coa. Eu găsit deja loc. Bă, vrei să stai cu mine, Vlad? Vlad, vrei să stai cu mine? Nu știu. Cor, tu vrei? Mă, mai întâi să vedem care cu cine și după. Am găsit nou. Suntem 5 oameni Robert, momentan, deci da. Unii. Că poate mai intră oameni, mai știm. Uite moment. Păi asta e chestia, că s-ar putea să mai intre. Da. Depinde, dacă vedeți oameni noi, să știți că oricum sunt 8 Căluț. bagi on whitelist. Căluț. Băi, nu mor. Vină mă, coa. Vină. Vină. Ui. Bine că ne-am spawnat în biome diferite. Da, Bă, nu, dar faza e că eu nu ești știu unde v-ați un- dus voi. Ce? Păi unde v-ați dus? Eu Mă duc prin, aici, prin pădure. eu pe la apă. Roberte, vii? Sau, Bă. de fapt, hai Bă, să Cor, facem... hai în mijloc, hai la spawn. Hai până la spawn. Păi sunt la spawn. Hai, vină tu pe mine, în doi o să fim. Vino aici. Hai, vino. Ia stai. Hai, am găsit aici o mină, hai să explorăm. O, Creeper! măr. Creeper! Nu! Nu! Fugi! Ajută-mă! E mă. Ce mă? Ok, deci unde să-mi fac Nu! asta? Du-te, mă, ce m-am speriat. Trebuie să E un găsesc loc. schelet! E un schelet de aici! Bă, stai, Cor, stai. Ăștia What muri the deja. fuck? Cor, Te-au stai. murit scheletele, mă? Unde-i bă scheletele? Cor, stai un pic. Really, nigga? Cor, unde ești? Unde-i bă scheletele? Că nu văd. Habar n-am, te-am pierdut. Cine mă Te-am văzut teleportează? la pădure, te-am văzut în pădurile astea de bărci. Mori. Unde-i frate că eu... Bă, deci eu... La, Uite-l mă. așa. Ce faci, bă? Unde ești, mă, că era în pădurea asta de Bă, bărci, ce tu nu? ăsta? Oi. Bă, ești prost? Mamă, mor. Bă, Stai, că mor într-un copac. Bă, mor. facă keep inventory, bă, Fac. facă keep inventory. Nu pot să fac keep inventory pentru că nu mai am acces. Oh, shit. Sunt într-un copac sus. eu minez, vino și vezi. Am și Eu am multe de plecat la inimioară. online. Bă, deci mai am o inimioară și mor. Băi, dar știți că trebuia să facem cât de cât apropiate casele. Nu neapărat. Asta e primul video Bă, cu cât de Minecraft. cât? Oh, 700 de Știi care e faza? O să ne putem folosi de portalele de Nether pe viitor. Da. Trebuie să împărțim la 8 acolo coordonatele și... După cum Mori, minteau. apără sau oaie sau ce ești tu. Unde ești? Unde ești, bă? Arpi. Mi-ai luat blocul? Ieri. Da, ți-am luat voiam, bro. Păi, What the fuck, nu se încărcă mapa aici. Taci, bă! Fac, frate, și eu cum mai supraviețuiesc? Că nu mai am nici mâncare și nici viață mâncare. Putem ești? să Unde dăm ești? set home, nu? Nu știu. What? Nu? Unde ești? Nu putem. Unde Păi ești, și bă? Bine, eu? cum? Eu? Cor, unde ești? Zic coordonatele, că știu că ești în pădurea asta de bărci. Păi ne folosim de coordonate, ca și pe vremuri. Da. Bă, zic coordonatele. Deci, stai bă? că trec acum. Uite puii mei, fugi. 54, 63, 198. 54. Bă. Vine cum pe noapte. Mamă, te-ai dus. Mamă. Stai să văd unde te-ai dus, stai. 53 încolo. O zic că... Să fac un chest. Adică un craft. Așteaptă-mi că vin. 53. Lași mă, dat. Vorbește, frate, mi la ureche, parcă. 53. Las că nu ești singurul care are un frate.
Bă, ești la 53 minus 100 cât? Minus? Este. Bă, ți le-am mai Bă, zis odată. Deci 53, 64, 193. Minus sau 100? Minus 193. Ah. 194, scuze. Mamă, frate. Bă, cred că mor. Și eu la fel. Păi da, dar cum mă respawnez eu aici, unde mi-am făcut aici, dacă... Doar mor? când mori. Oare merge să fac iei un voi? În pat. pat, când dormi. Dormi într-un pat și te respawnezi acolo, dar trebuie să nu spargi patul după. Păi da, dar cum e ce gen, dacă nu avem pat și mobii ăștia se spawnează și ne omoară. Nu știu băieți, dar vă propun să o băgați într-o mină sau ceva, ca să nu vă mănânce Da. zombi. Aolă, nu, vine un păianjen, nu, Nu, la lumină deloc să spawnează, cred. Și nu am Băjenjen. mâncare, nu. Da, Marș. băieți. Da. Da. Al doilea. Ui, îmi pierd casa aici. M-a atacat un zombie în mină. Eu, cum e ce, eu m-am îngropat să Nu e simplu. Eu acum Pe mine, fac niște mâncare și după aia O, mă duc lol. să Eu mă m-am îngropat să pământ. pe Să mine, vedeți faza că nu mai știu pe unde, cum să ajung acolo. Vedeți faza că mi-am pierdut chestul. ce face, vino cu mine. Aaaa. Copilul ăsta, ce Da, da, copilul ăsta? problema e că ne pierdem alea. What the... Ca și fel de... Bă, alea să fie ca și un fel de talisman. Știi? Da, eu intru... Aici. Stai că prăjesc și eu niște mâncare. Deja am 2 deduri. Mănâncă. Am un măr și Eu două singur tare. că n-am... A, eu cu cor n-am niciun dead. Bă, a venit păianjenul repede. Fii atent cu zombie cu lopata, ești nebun? Bă, eu mă și speriei. Fii atent că e zombie cu lopată după mine. Cu lopata? Bă, sunt mulți. Îți dă cu lopata după cap. Mamă, îmi dă curaj în cap. Ganga, bă. Hai. What the fuck, nu! Nu! Da, nu știu. Băieți, Da, bă, mi-am pierdut să știu culoarea. că afară sunt vreo 2 creeperi. Care v-ați mai pierdut culoarea? Eu. Eu. Da, tu? Veniți Da. la spawn, veniți la mine la spawn. Ce culoare aveai cor? Portocaliu. Portocaliu și eu, mă. Roberte, culoarea ta e la mine. Da. Așa am sigur. Ia, dă să vin și eu la spawn, bă, Ok. bă, zi coordonatele la spawn, că vin repede. Du-te ca băbuit un creeper la mine. Bun. Care-s coordonatele? Cor, unde te-ai dus? Că vin cu tine. Mamă, știu unde îmi fac casă, ești nebun? Păi insulița asta îmi fac casă, ești nebun. Bă, asta că vreau și eu cu voi, mă. Adică cu cineva Ce de vrei voi. tu, bă, lasă că asta e insulița mea. Bă, eu sunt... Oi de pui mei, nu mai gata. Înapoi în căsuță. Asta e insulița. Bă, ce căutați voi Plouă. aici? Asta e Mă, insulița plouă. mea. Gata, marș. N-am Asta Eu e. cum, n-am unde să cresc. N-am cum Bă, să tu sar. marș, banana, marș de aici. Nu mă vezi, nu mă vezi. Marș. Aștept sub pământ. Marș de aici. Mă, am găsit o mică mină. Stați că mă pune asta, sunt pic am nevoie. Băi, măcar dă-ne niște Bă, patru. să nu fie Vlad, mina în care muri Vlad. dă-ne niște paturi. Da, niște pazuri. Dar nu, bă, nu da, mă, că așa nu-i cinstit. Ba, da-mă pat ca să putem să salvăm unde vrem să ne facem Dar casă. nu, că dar așa tu singur trebuie să găsești, boi. De ce eu sunt atacat de e. Așa păianjen? nu Da, e mă, dar eu cinstit. nu o să găsesc nici în veci. Bă, am auzit cineva că dătea în păianjeni. Cred că ești prin apropiere de mine. Măcar dă-mi un pat dacă ei nu vor. De ce? De ce? De ce mă omoară păianjen? Cum era invers, morți, morți. Așa. E mare mina asta. Cum vin? E mică. Pat. Așa. Băi, eu o să stau într-o mină până îmi fac casa. Bă, fiți atenți, ieșiți și voi după server ca să facă zi. Ei, n-am pat. Păi, de-aia însă ieșiți după server. Am găsit coco. Ieșiți de pe server cei care nu aveți pat. Da, mă, ieșiți ca să ducă și ploaia. Mă omoară! Și ieși... Hai mă, ieși și ăsta care mai a rămas.
Dar mai suntem mai mulți, așa că mai rămân. Hai, Vlad, Eu ieși. nu rămân. Vlad, ieși. Te făcuzi? Vlad, ieși. Eu sunt 4. Ah, ok, hai că ies, hai că ies. Mi-au dat creș mai. Ah. Gata. Gata, acum s-a făcut zi. Că a trecut Mi-a și dat- ploaia mi-a- înainte. mi-a Fii atent dat că am crash fac mai un greu. mob, ești nebun? Exact pe... Mi-au dat. Ok. Acum, Vlad, poți să pleci. Bă, vină la mine, bă, Cor. Cor, vină la mine, Nu, la... mă, nu vin la niciun tine, că mi-am găsit să-mi fac casă. Ok. Vlad, vină tu, Vlad, vină tu la mine. Pentru? Ca să stai cu mine, nu vrei? Vii? Mm. La minus, Ce stai, nume ai? minus 36 cu 2. Cu 70 Ce cu nume 2. ai? Adrian. Dai de pe la mine, ok. Să stai cu mine, nu vrei? Cum facem niște bețijoane. Ia TP. Așa. Gamer 7. Oh, Unde? ce? Unde? Bă, dă. Aha. Hai să stai cu mine, hai să Eu explorăm, muri. mergi? Mergi să explorăm. Bă, dăm o idee, mă. Hai să ne băgăm în confe Mamă, ce- diferite, în confe diferite ne băgăm. Păi de Din ce? episodul următor ne Da, mă, băgăm din în episodul conflicte următor, diferite, ca știi? să... Ok. Da. Episodul ăsta stăm toți așa. Hai și să explorăm, în hai încolo să faceți tot ce explorăm. vreți. Uite ce un pe gangan. Da, Și nu mai intrat. videoclipurile, dacă ele dăm toți aici. Gamerul Sharpe nu a intrat, mă. Da, n-am intrat pentru că mi-au dat creș mai Oh acum. my cobblestone. Și mă bag acum și da. Bă, cred că mi-am găsit o insulă care să-mi fac casă. Vrei sabie să-ți fac? Două sabie să omorâm găinile astea, să facem rost de mâncare. Bă, Da. să mor tu. Bă, mi-au dat creș. What the fuck? Nu mă refer la Minecraft. Mă refer la OBS. Oh. Asta e cel mai așa. O să unești videourile, mă. Da. Păi problema e că n-am cum. Dar ce n-ai? E Există greu. programe de editare cu grămadă. Da. Da, dar nu mă pricep la ele. De... De ce cum dai mie, îmi dai Dar mie? nu e așa ușor. Eu, cum îi zice, știi ce crezi că fac? Nu mai... What the fuck, care ți faci? Mă, bă, zici că te ia cineva. Eu. What the fuck? Nu e mai greu. Cum îi zice? Nu știu eu. Eu știi ce fac acum? Nu mai filmez cu OBS, filmez cu Bandicam, că am și Bandicam. Bă, n-am cu ce să... Really, nigga? N-am cu ce să filmez altceva. Nu serios acum. Am găsit. Really, nigga? Bă, cred că-mi fac ca să-mi fac. Really, nigga? Ce, mă? Cu mine? Nu cu tine ai. Ah, bine. Pune acolo în ăsta să se fiarbă. Să se fiarbă, să fiarbă. Da, Da, deci Nicola. eu mi-am pierdut și itemele și căcat. E bine. În fine, eu încep filmarea. Nu știu ce să fac. Bă, încep de 10.000 de ori. Și noi încă suntem, adică noi n-am închis, știi? Mhm. Da. Da. Adică după ce terminăm noi să... Oricum, după episodul ăsta, închidem confa și vă duceți în confe diferite care cum vreți. Da. Eu voi fi cu Robert. Eu cu Vlad o să Cum stau. vreți voi, nu e treaba mea. Vlad, stai cu E mine? treaba voastră. Vlad, Mm, o să stai cu mine? cred că da. Unde ești? Dar cineva rămâne singur. Am găsit niște căuri. Stai că nu te găsesc. Oricum, nu-i contează asta, că oricum o să vină și membrii noi în SMP. Da, da, da. Da, că deocamdată suntem doar 5 participante. Plus că serverul are Cică- 12 cică- sloturi și pe lângă asta, Stai să... nu o să fie nu o să fie 12 pe deci nu o să fie full întotdeauna. Gen. Da. Da, uneori o să fie unii offline. Bine, dar Trei, acum patru, trei. să nu luăm nici 12, pentru că dacă... Adică e cam enervant să nu poți să intri dacă e full, știi? Adică... Da, păi o să fim în jur de vreo 10 măcar. Da, cam așa. Stai mă că nu găsesc locul ăla. Am gata, l-am găsit. Mai trebuie să găsim încă 5 persoane. Unde e cuptorul ăla cu fui? Idee n-am, eu tot asta pe acolo. Hmm? Nu știu. Uite-l aici.
niște pui să mănânc. Hai să minăm, mergi? Să se prăjească, hai să-și ducem la minat, ok? Stai că mi se reface viața. Bine, mă, ne ducem la minat. Dăm și mie un târnăcop. Dar n-am ăsta, ca Am la lemn gârlă. am doar de ăsta, de lemn, na. Bun. Cine are topor? Așa. Bă, dar astea nu dispar? Dacă ai tăiat un pom, la astea nu dispar? Păi trebuie să spargi tot lemnul din el. Păi da. Păi o să dispară până la urmă. Așa. Vino aici, vino să-ți iei Până aia, să- bucatele alea și ne ducem să minăm. Primul episod trebuie să minăm. Da, mă, la minerit. La minărit? La minerit. Păi oricum doar asta e basic-ul care trebuie să faci Da, la început, da. Am I-am se găsit prin sugar gură, cane-ul. nu trebuie să țăpăm. Nu să mai am lemn. Eu tot am găsit cu sugar cane la început, dar după aia... Hopa, hopa, ce-am găsit eu, hopa. Diamante, vezi? Știi ce-am găsit? Sat. Niște fer. Fer. Fer, da. Fă-ți Ia acum, tu fer. bucata, ia-te bucata aia și... Ia, stai că pun asta. Eu Bă, eu găsit tot nu sunt sigur de patul ăsta, dacă mor și cârlă. Ala, bă, What the Dar nu fuck? sparge, nu sparge. Ok, hai, lasă. telefonul. Te-ai întâlnit copul. Te-ai mai întâlnit copul. Silver, ce am loc? Oh, lol. Iron. Iron is real. Bă, bă, te joci Clash în episodul 2. Da, știu. Păi, dracu, Bă, suntem în serie de nu văd. Hai, mă, să minăm. Poate găsim o mină. Vină cu mine, vină după mine. Iron. Vină după Hai mine. de capul meu, fugi! Run, boy, run! Run. Ei, the creeper is right there. Mă campează acolo. Are AVP. Îl campează, mă, pe Bă, ce să fac? Mă risc? Ah! Să... Hai! Run! Hai, poate găsim o mină, bă. Înapoi. Bă, cred că ajungem. Bă, da, Am ajuns la spawn, cred. de săpa, doamne. Tăiat. Bă, cineva a salvat coordonatele de la spawn. Bă, hai să stăm în pădurea asta de dar. Hai. Ăsta e spawnul. Da. Hai acolo că am găsit o mină. Eu nu mai știu unde suntem. Eu sunt unde ne spawnă pe toți. Vine aici, că aici e o mină, vine aici. Prima dată. Vine aici, bă. What the fuck? Am făcut achievement. Hai. Bă, eu cred că o să opresc aici, că e Bă, destul frate, de enervant să vadă oamenii cum tai eu copacii. Și da, o să revenim cu mai mult Strânge, din bă, instalația strânge. terminat. Strânge-mă ăsta. Da, mă, ok. Pa, bă. Hai. Ia închid și episodul. Gata. Eu continui. De ce nu mai continuați, bă? Pentru că e enervant să te uiți la unul care taie lemn. Exact. Și Dar puneți pauză și continuați, nu? hai, închidem confa și Bă, mergem da. separat. Bă, dar cum puteai să lumineze? Facă lumină când te duci cu torța. Trebuie să ai shader. Trebuie să ai shader pentru asta. Și doream. Bă, dar mie mergea. Bă, dacă auziți pe frate, mă pe fundal, mă scuzați. Noi închidem confa și mergem tot separat atunci. Vlad, vii cu mine? Da. Nu știu, pe mine nu mă deranjează, dar... Vlad, vii cu mine? Eu nu știu, mai bine merg separat în caz dacă mai filmați sau ceva, știi? Păi și eu. Exact. Nu, hai, că Bine, vorbim în atunci- chat. Vlad, vii cu mine? Mai vorbim pe chat, ok? Vlad, Ok, Da. hai. Robert, vii cu mine? hai. Ok. Pa, băieți. De cât timp filmezi? Stai să văd. De 19 minute. Da. Bă, Vlad, ești? Aici. Bă! Ok, crafting.
bețe. Zup, zup, zup. Țigan. What the fuck? Vai! Am pierdut! Dacă pun pe YouTube, eu te omor, Adi. Băieți, cam asta a fost cu episodul acesta. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like, share și subscribe. Cam asta a fost cu live-ul acesta. Nu uitați să apăsați butonul de like, share și subscribe și noi ne revedem data viitoare. Pa!